Două surprize vin pentru tine săptămâna aceasta. Acordă o atenție deosebită, deoarece acest videoclip nu ți-a apărut întâmplător. Veți avea această săptămână cea mai binecuvântată din viața voastră. Da, ați auzit bine. Vine o întoarcere de la persoana pe care o iubești și o dorești atât de mult. Vei afla ceva ce nu credeai că se va întâmpla niciodată. Dar săptămâna aceasta vei avea mare noroc. Folosește sunetul. Nu contează dacă tu îl lași în privat. Și în 30 de minute după aprecierea acestui videoclip și după vizionarea lui, vei primi un mesaj sau un apel pe care tu l-ai așteptat de mult timp. Nu mă crezi? Doar încearcă și te vei convinge. Te rog, decretează mulțumind Universului cu un așa va fi în comentarii. Inițiala este a treia persoană care ți apare atunci când distribui acest videoclip pe WhatsApp. Te pot ajuta cu o citire gratuită în tarot pentru a afla soarta și destinul tău, cât și ritualuri de împreunare, împăcare, prosperitate și reușită disponibile în privat. De asemenea, pot prelua cazuri începute și neterminate și le pot aduce la final cu succes. Nu pune stop și mergi mai departe. Tu ești singura persoană care te poți salva, să poți fi fericit sau fericită. Doamne ajută și te aștept cu drag. Dumnezeu să te binecuvinteze. Amin.